请核对车牌出示二维码，请缴费25元。Ok. 支付成功。Ok. No, Balu, nici pe tine nu te-a călărit atâta femei. Am coborât de pe autostradă și acum trecem pe la poliție. Noi, aici la mall e aglomerat. Sunt bani din petrol, lumea nu lucrează, numără banii. Hai aici! Așteptăm trenulețul, stăm aici la rând. Cămilele astea primesc mâncare destul de bine, nu sunt așa slăbuțe ca și în Mauritania. Și-am dat de un TikTok star. 欢迎光临，欢迎光临，已使用。 Bună dimineața, prieten! Ieri nu m-am arătat hotelul din față, cred că așa arată și a văzut în interiorul. Ce frumos a fost! 37 de euro a fost camera pentru 2 persoane cu mic dejun. Este foarte cald, deja sunt 33 de grade, este ora 9:30. Azi vom avea poate și 40. Asta e, când vii într-o țară, nu știi. Și aici, cum este și în România și în Europa, au spus localnici că este un val de căldură. Deci înseamnă că în toată lumea, nu numai în Europa, și aici este un val de căldură care, ce face? Mergem, așa că azi avem de făcut aproape 300 de kilometri, dar am convenit că 150 mergem pe autostradă când se va încălzi și mai tare. Deci acum încă e ok, dar acum să mergi în orașe, este foarte cald. Deci primii 150-200 km vom merge pe național, așa am înțeles. Și a doua parte vom merge pe autostradă. Azi vom merge într-un oraș destul de mare, deci va fi super. Scurio și eu cum arată. O zis că este un oraș foarte frumos și încet urcăm spre munții Altai. Deja mâine o zis că terminăm cu căldura, mâine deja intrăm în munți, așa că azi încă trebuie să țineți-vă bine pe șaua din spate și să nu leșinați. Haideți că pornim! Am pus în mișcare, 27 de grade arată motocicleta. Acum la 9:35, cât este acum afară. Aici pe soare deja nu e așa de bine. Da, abia aștept să ajungem deja în Siberia, în Novosibirsk, când ajungem noi și în Altai se anunță 20 de grade, noaptea 7. Mai bine mă îmbrăc de 7 ore, sincer, decât să merg pe căldura asta, dar asta e în aventură. A scris cineva că de ce nu mergem noaptea pe răcoare. Da, e mai răcoare, dar ne-am venit să savurăm China, să vedem cum trăiesc oamenii, peisaje. Și pe mine ăsta mă interesează, cine urmărește canalul meu, cum trăiesc oamenii, cu ce circulă, cum, unde stau, uitați, în blocurile astea cu gratii. Asta nu vezi noaptea. Niciodată când am călătorit într-o țară nu am fost atras de muzee, de locurile turistice care îs machiate, acolo merg toți turiștii, acolo fac poze toți turiștii, trebuie bifat pe Instagram. Eu nu sunt genul, mie îmi place să vin în zone unde nu vin turiști, acolo vezi viața reală, cum suntem noi acum în zona asta, în Xinjiang. Nu degeaba și Ichibuț a venit în zona asta, că și ei îi place. Exact, se vede că suntem același gen de aventurieri. Ieri cum am mâncat în restaurantul local, am văzut cum gătesc ei. Să știți că a fost foarte bună mâncarea. Nu a fost un pic prea mult, acum simt un pic stomacul. Am mâncat de 40 de zile carne de porc, fiindcă am trecut cel mai mult în zonele arabe și când am dat de carne de porc, am mâncat ca porcul. Și acum simt, nici n-am fost la mic dejun, pur și simplu n-am putut să bag mâncare în gură. Am venit pe autostradă și iar trebuie să ne taxăm. Și ieri am avut o stație de taxare, n-am mai filmat.
Trebuie să vadă numărul. Și după aceea doamna ghidă îi arată numărul chinez care are pe telefon. Și permanent în stație, voi nu știu dacă auziți, vorbește cineva pe chineză. Nu pe chineză, pe chineză. Și scanează WeChat-ul. E romers. 请核对车牌出示二维码，请缴费25元。 Ok, Ok. 支付成功。 ok, Ok. ok, a mers. No. Aici am ajuns în ploieștul Chinei, în Texasul Americii. Am ajuns în zona unde se extrage cel mai mult petrol. Acolo sunt sondele, puțin diferă de sondele ce vedem la noi. Sper că mă auziți că mergem pe autostradă și bate vântul. Acolo sunt rafineriile și aici în dreapta stăm în deșert. Aici este cel mai mare câmp de petrol din China și orașul unde merge, nu mai țin minte cum o cheamă, dar o să vă scriu pe ecran când ajungem. Este pe de Dallas al Chinei, unde este mult petrol. Am înțeles că și orașul este destul de modern datorită acestui lucru. Abia aștept să-l văd. Să mergem și la un shopping city, că vreau să iau câteva cadouri pentru familie, pentru acasă. Așa că o să vizităm un shopping city, ajungând acolo. Luăm ceva chinezării. Nu știu dacă se vede acolo sonde de petrol, deci benzină, motorină, și venim de vreo 4 km și panouri solare acolo, cred că e asfalt. Panouri solare de vreo 4-5 km, cred că încă vreo câțiva kilometri. Deci foarte, foarte multe panouri solare. Deci energie, petrol veche. Uitați, panouri solare și ăla de vânt. Dar e plin, e plin. Oho! Ia! Unde lice? Unde duci cingliericele? Era așa singur aici. La noi merge cu gabarit depășit. El nu, aici voie. Uite, am găsit și celelalte bucăți de la Rice. La poartă. Ăștia cum trec poarta? Mama soare. Și camion chinez. Unde ne băgăm după Rice? Nu, sub Rice n-am mai stat. Acolo trebuia să mergem să plătim, nu știu ce va fi aici. Ne deschide la tăți? Aha, aha. Ăsta e cora automat. Hai să vedem cum merge. Că numai acolo trebuia să mergem unde este personal, că noi nu avem cu automat. Hai că vine omul. Păi eu lângă barieră aș putea să merg. Salut! Deci, am scăpat. Spuse că lângă barieră putem merge. Si, Alice, că nu trebuia să plătim. Dumnezeu să vă ajute, sau, nu știu, Buddha. Să nu răsturnă motocicletele. Ne-au atacat femeile aici în China, n-avem ce face. Când ne-au văzut aici în parcare, când ne-am oprit, toți au fugit la noi. Stai să iau jos casca, că îl îmburnați. No, Balu, nici pe tine nu te-a călărit atâta femei.
Balul e mândru. Ce se bucură? E bine dacă se bucură. Opa, nici pe Ragra n-au stat atâta femei încă până acum. Hai să mergem înăuntru, că nu scopăm de... Da, stai că dacă mergem în bord de motocicletele, stai un pic. Ce am observat aici la benzinerii, că foarte mulți s-au întrebat dacă este motorină. Sincer, eu n-am văzut motorină aici nicăieri. Benzină și camioanele aici merg cu LNG, deci cu gaz, nu cu GPL, cu LNG și o să încerc să vă arăt la fiecare camion mai mare. Există în spate o buterie mare, imensă de LNG. Și autobuzul merge cu benzină. Deci dacă vreți să veniți în China cu mașina, sfatul meu să veniți cu hibrid, benzină, chiar electric mai bine decât cu diesel. Eu chiar n-am văzut și nici nu am văzut mașini diesel aici. Că na, mașinile diesel au zgomotul lui specific, dar n-am văzut. Deci nu știu unde ai aliment aici diesel. O să întreb de la ghid, numai să nu uit. Am coborât de pe autostradă și acum trecem pe la poliție. Ha. Deci așa se intră în oraș. E oraș de petrol. Păzit de poliție, probabil. Deci ați văzut, am coborât, am plătit autostrada și este aici un... Așa poți intra în oraș. Bye bye! Trebuie să mergem să ne înregistrăm sau nu știu. Vedem ce a ieșit. Așa au fost și acolo la lac. Trebuia să mergem să ne înregistrăm. Am ieșit. 2 minute a durat. Deci normal am văzut locanicii, chinezii cum merg, îți scanează fața și de drumul. La noi, nu știu de ce. La Vama a fost scanați la față, nu știu de ce nu funcționează. Au dreptul să folosească, că suntem străini, că a doua oră nu te scanează, trebuie să mergi înăuntru, dai pașaportul, permisul chinez și numărul de matriculare chinez, care avem un card, faci o poză și atât. Deci pe noi nu ne scanează la față. Poate știți voi, nu știu de ce. Asta m-am gândit, că poate cum suntem străini și, nu știu, n-avem ochi așa trași, da? Deci acum intrăm în orașul Karaiman. Aici este pușcărie sau ce? Intrăm în orașul Karaiman și ne explica ghidul că e oraș, cum am spus, gen Dallas. Deci un oraș bogat în petrol și energie. Și probabil și din cauza asta este așa de strict intrarea. Deci aici au foarte multă energie. Dar nu mă deranjează, dar vedeți, dacă vii fără ghid sau fără însoțitor, e greu să înțelegem noi legile de aici, de aceea și bine. Am mers acolo, am intrat, doamna i-a arătat de unde venim, are de la legitimație de la firma asta cu cine colaborăm. Ei sunt o firmă de turism internațional cu autorizare, v-am spus, din 2004, deci de foarte mult timp au autorizare. Și e mai simplu așa, ea a explicat, a arătat că sunt de la agenție, noi suntem turiști. Trebuie să spunem permanent, polițiștii sunt foarte zâmbitori, deci nu simți că acum... Deci absolut nu simți că de ce ai venit? Deci sunt foarte zâmbitori, ne întreabă de obicei polițistul unde venim. Fiecare spune, lung drumul, zic, mie îmi spui. Și faci o poză, introduc într-un sistem și atât. Deci 2-3 minute. Deci zici că suntem într-un oraș fantomă, ia. Noi suntem pe drum. Foarte interesant. Și
Au bulevarde foarte largi. Ăsta am observat și în toate orașele. Nu prea este ambutoiaș, fiindcă sunt 4-5 benzi pe sens. Am văzut filmulețe în Turkmenistan, în Ashgabat, și în Coreea de Nord, că sunt bulevarde largi și nu circulă nimeni. Acum așa mă simt. Drumul e a nostru. Am cumpărat un drum aici în China. Foarte frumos aici. Chiar dacă este în deșert, aici au plantat foarte mulți copaci. Și acolo în dreapta este un râu artificial, sau de fapt un lac. Aici n-am văzut sursă de apă în râu sau ceva în deșert, dar este o apă mare aici în dreapta. Promenadă. Să rămână. Opa. Aici e deja traficul un pic mai mare. Ne apropiem de centru sau de ceva. Oh, de ce fain! Lampioane chinezești! Tanti, ce faci? Că te călcăm! Dar ce miroase a mâncare aici! Aici e mall-ul, deja miroase a mâncare! Ăsta trebuie să fie de aici. No, aici la mall e aglomerat. Sunt bani din petrol, lumea nu lucrează, numără banii. Și la intrare ce puțin au fost. Aici o să fie fan. Citește numărul la motocicletă oarecum. Așa a citit numărul, poți nu iei bariera. Am trișat. Vedeți dacă ai un ghid bun. Economisește bani. Nu cred că se plătește parcarea, numai te citește. Dar cum n-avem număr în față, era mai complicat probabil și de aceea. Ați mai fost cu noi așa la un mall, vedeți? Bine ați venit în subsol. Și arată, dacă vă uitați sus, e roșu, acolo sunt 2 locuri, dar merg 4 mașini, deci probabil că se vor ocupa. Am putea aici în dreapta să mă oprind, dar nu știu dacă voie. Stai acolo. Oh, acolo puteam să le băgăm, că vrea să iasă. Frate. Nu iese la numai n-a parcat bine. Foarte cald. Foarte, foarte cald. Noi am putea să ne oprim aici. Să rămână? A? Nu înțeleg ce zici, dar zic că zici bine. În sfârșit ne-am oprit, dar ce-au strigat femeia când am înțeles ce zice? Că cu motocicleta nu vrei să intri în parcarea subterană. M-a zis ghidul să faci cumpărăturile, oricum ei răspund. Sper să găsim motocicletele când venim. În sensul că cum nu-i voie, nu-i voie, n-a ce face, dar vedem. Aici motocicliștii n-au jumate drept.
cât au mașiniștii. Nu poți să mergi în benzinărie numai dacă împingi motocicleta, să zic în vlogul de ieri. Deci, crazy. Totul ca și la noi, nu diferă de nimic. Cum să diferă? Același stil făcut, ca și la noi, ca și la americani, ca și la germani, peste tot același, muzică tare. Hai aici, 活动。 vino aici. Ăsta nu pică, sper, cum o picată la Rusia. Hai aici. Na. Peste 20 de ani o să avem acasă jucării din asta, o să facă, o să gătească, o să spele rufele, cine știe. Exact cum am bănuit ca și la Shanghai, deci aici sunt branduri europene, branduri americane și am mutat la preț și că 40% este mai scump decât la noi, un Versace, un parfum Blue Chanel, fiindcă e invers. Cum la noi sunt scumpe mașinile electrice, cum vin brandurile europene consacrate și americane, aici se plătește vamă, de aceea este scump. Așa că am convenit să venim aici la DJI, fiindcă ăsta ne interesează, că cu ăsta muncim, cu ăsta vă filmez și după aceea mergem mai departe și o să căutăm suvenir într-un supermarket sau într-un mall local. Că aici e mall-ul pentru bogățași, fiindcă, cum am spus, nu avem ce căuta noi aici, nu suntem bogați. Dar haideți să vedem DJI-ul. Ia un DJI Osmo Pocket 3, pe EMAG în România costă 2200 și ceva de lei și aici costă 1600 de lei. Deci e o diferență de 600 de lei. E mai ieftin aici, este în promoție, așa că o altă cumpără. Un Osmo 3 am și eu și îi place foarte mult. A apărut și Osmo 4, dar nu văd diferența și e o diferență de preț de 150 de euro. Eu cu Osmo 3 îmi fac treaba foarte bine, așa că deja am meritat că nu 600 de lei. E foarte fain aici, la DJI, clear, acest store. Cum vedeți, au de toate. Am arătat că și eu filmez cu DJI. Deci ăsta e Pocket 3-ul. Ăsta e Pocket 3-ul. Și ăsta e Pocket 4. Deci cum am uitat, diferență mare. Aici are un buton de zoom, care e fain, dar pentru ăsta nu merită 150 de euro plus. Sunt și drone, foarte multe. Degeaba cumpărăm că în Rusia oricum nu ne lasă cu el. Am adus cu noi. Sunt niște Mavic cu Pro aici foarte serioase. Haideți să vă arăt un supermarket peste ce avem noi. Și ăsta este un oraș micuț din partea cealaltă a Chinei, nu spre Shanghai. Nu mănânc orez, mănâncă și altceva. E nebunie ce e aici. Am o poftă de a mânca. Câte bunătăți aici. Minunat. Am ieșit din mall-ul ăsta care este peste tot și la noi și mergem acolo, la autentic chinez. Că am zis, bă, noi vrem să luăm ceva ce nu găsim la noi, ceva mărunțișul, că nu putem să luăm pantofi geci cu noi pe motocicletă. Așa că mergem acolo la ceva autentic și uitați cum încarcă băieții mașinile. Sunt foarte multe superchargere, m-am uitat. Cel mai slab este la 300 de kW, dar sunt foarte multe la 800 de kW, deci aici vedeți prietenii mei care mă urmăriți de când am Tesla, sunt aici câteva mașini. Uitați, sau Mișu 7, ce fain arată mașina asta. Deci că e Porsche. Ăsta când apare în România o să spargă piața. SU7. Și cum vă uitați în parcare, nu cred că sunt foarte săraci chinezi, așa că dat mașini de 2-3 ani. Vezi. O trecut vremea când ăștia au mâncat numai orez. Credeți-mă, o trecut. E plin mall-ul. Încă o dată spun, am uitat la un parfum Blue Chanel, care costă aproape dublu decât în România și stătea lumea la rând. Nu spun ce a cumpărat Olpar, fiindcă este surpriză. Eu am cumpărat un magnet, uitați, cu acest oraș de petrol. Super fain. Așa că mergem, urcăm pe motocicletă, afară sunt 36 de grade, abia aștept. Așa că go! Mai avem 95,8, arată GPS, 100 de kilometri până la următorul oraș. Pe această căldură, dar avem autostradă, așa că va fi bine.
Și cum am spus, acolo mergem la hotel, facem un duș și vă ducem într-un loc super care se numește Devil City, dacă puteți să traduceți orașul nebun, care nu este oraș, dar aceea este nebun. O să fie fain. Nu plecați nicăieri, este cald, desfaceți un suc, desfaceți o bere, imediat vă arătăm ceva super fain. Desert Style. Urcăm pe autostradă. Cum am spus că orașul este în deșert, acum am ieșit de oraș să vedeți și voi cum arată pe aici. Nimic! 37 de grade la umbră. Pe soare, pe motocicletă, ne încălzește motorul 58. Nu știu, dar e foarte cald. E foarte cald. Așa e vara, nu? Eu nu mă plâng, numai vă comunic. Voi cum rezistați? Că am înțeles că și în România e foarte cald. Uite, un motobiker. Salut! E greu de rezistat, dar cu gândul, cum am spus, sunt la Novosibirsk, unde noaptea se anunță 6-7 grade, ziua 20-21. Mai avem vreo 3000 și ceva de kilometri până acolo, mai avem. Unde suntem? Sat de vacanță sau ce e asta? Când am fost copil și am mers la mare, nu știu dacă țineți minte generația mea sau ați fost, la Saturn. Tati cum a fost lucrat la OJT, la autocare. Mergeam în Saturn, în sat de vacanță, se numea sate de vacanță, Delta și Dunărea. Mâinile sus, cine ține minte. Am stat într-un an, eu vreo 8 ani de zile, tot acolo am fost fiecare vară cu tati. Am stat și la Delta și la Dunărea. Dunărea a fost mai fain, că căsuțele avea un fel de grill sau ce e acolo, un fel de terasă. Aici e hotelul. Ce e ăsta? Am crezut că ăsta e. Bun, am venit! Haha, ce fain! No? Unde mergem? Nu știu unde ni se intră. Deci vreau să joc golf la 35 de grade, 38. Unde e Iohannis? Domnule Iohannis, e bun căruciorul ăsta cu golful. Matale a fost cu golful. Aici e chiar de bine pe umbră. Menjünk ilyennel tovább? Aha, vam, uite ce fain e. Domnule Iohannis, cum se conduce asta? Ai fost în China la golf, sigur a fost. Balu, ce zici? Mergem cu ăsta mai departe. Urcăm toți 4. Suntem într-o sat de vacanță și aici, cum am povestit pe motor, seamănă cu Delta și Dunărea. Tot așa. O să vă arăt și interiorul, e super fain, camera, e ok. Cât a costat-o apar? 170 de yuan, nu știu. 170 de yuan, stați că vă fac eu acum calculul. Deci 170, 115 lei. Deci 115 lei pentru 2 persoane. Nu 30 de euro, 22 de euro, 23 de euro. 2 persoane cu mic dejun. Opa, merge să ia ceva din mașină și mă duc să iau înghețată la recepție. Am văzut înghețată cum era în vremea lui Ceaușescu, o să vă arăt. Retrăim sentimentul aici. Aici e înghețata 1, ăsta am mâncat în copilărie, ceva de genul, și ăsta, cu napolitane. Mă apuc repede să mănânc, fiindcă se topește rapid, așa vă arăt camera. E super ok, la 115 lei, cu mic dejun chiar este superb. Aici și baia, dușul, foarte drăguț, o mini bucătărie și alpar. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesorii moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Este ora 8 și 10 minute, am venit seara
să nu fie așa cald, sunt 36 de grade, deci tot acolo suntem, nu contează. Ce bate soarele! Haideți să vă arăt unde suntem, la Devil City, deci așa arată aici. Dincolo de drum, o grămadă de sonde de petrol, nu prea se vede, dar trebuie să mă credeți, pe bune spun. Aici două motociclete, un Aprilia și un KTM. A few moments later. Uitați ce mi-am cumpărat cu 23 de lei, 25 de yuan. Am zis că dacă sunt în peisaj unde a fost și Indiana Jones, Harrison Ford, atunci îmi iau un club. Poate tare soarele și de mult am vrut să iau așa ceva, așa că eu sunt Indiana Jones de satul mare, de pe tin. Scrieți în comentariu cum îmi stă, nu râdeți. Cine râde nu-l mai duc cu mine și nu mai are loc cu șava de pe șava din spate. Dar scrieți în comentarii, uitați ce frumos e. Yes! Am înțeles că mergem cu trenulețul. Avem bilete. 欢迎光临，欢迎光临，已使用。一般大学嘛都会看脸色，然后比店面的，因为他们都哦，那个我打他们那个安全带差不多也。Așteptăm trenulețul, stăm aici la rând. Cum vine trenulețul, urcăm și mergem. Nu știm unde, dar mergem. Și cum am spus, uitați acolo, e plin cu sonde de petrol dincolo de drum. De aceea se numește Devil City acest loc, fiindcă noaptea, aici tot timpul când suntem în deșert, bate vântul și noaptea se aude așa ca și diavolul cum strigă. Și de acolo a venit denumirea Devil City. Deci cuvântul bate între aceste stânci minunați. Aici intrăm între pietre. Drumul este pavat, foarte interesant. Deci trenulețul vine pe pavaj, nu este asfalt, de aceea și un pic scutură. Dar probabil că pavajul ține mai mult. Aici sunt sondele de petrol, cum vedeți. Și acolo, ce bate soarele, sper că vedeți bine. Suntem în deșert, nu poate lipsi, nici cămilele nu pot lipsi. Și dacă plătești bine, te duci o tură cu cămile. Frumos! Bine asta. Cămilele astea primesc mâncare destul de bine, nu sunt așa slăbuțe ca și în Mauritania. Bine, acolo sunt dromedari, dar totuși se vede că sunt răniți și, uite, mângâiați. Super fain. Iurte, Flintstone Family, uitați. Casele lui Flintstone Family. Deci aici a fost un film făcut, filming location to Seven Swords. Vedeți? Aici s-a turnat un film. Ceva scenariu. Salut! Salut! Și-am dat de un TikTok star, nu știu ce este, dar de vreo jumătate de oră băiatul sau cu cameră fotografiază, are o cameră mai tare sau cu telefonul. Bine, ferița e mai frumoasă decât un pic ieșit în comun, din comun. Așa că suntem actori și noi. Hai să te pozez eu. Am ajuns în zona Mongolia, fiindcă sunt iurte și o grămadă de chestii. Nu mai coborâm că ne foame, este ora 9 și uitați cât e ceasul și mai trebuie să facem vlogul. Așa că mergem mai departe. Profităm de liniște, că până ce am venit tot a urlat difuzorul ăsta de aici, o cântat. Am terminat cu Devil City, a fost interesant. Pentru asta nu aș veni în China, dar dacă tot sunt aici, de ce să nu ne uităm? A fost super fain. Din păcate,
acea boxă care era în trenuleț, urla, distorsiona, dar da. Probabil pentru chinezi este mai interesant, fiindcă aici se turna foarte multe filme, au foarte mult din mitologia lor, deci noi, aici am înțeles ce a zis, dar a fost interesantă, o experiență interesantă, sper că v-a plăcut și vouă. Mergem să căutăm ceva să mâncăm, este ora 9:21 seara și, da, nu știu când o să edităm acest vlog, dar o să fie bine. 1 hour later. Am ajuns la Căsuțe, hotel Căsuțe. Este ora, ai văzut cât e ceasul? Ora 10:17 minute. începe aici viața. Da, deci ora 10:30 imediat, noi ne apucăm de editat video, de rendering, atunci să găsim internet bun să urcăm, dar tot timpul am reușit până acum, o să fie bine. Mulțumesc că ați fost și azi pe căldura asta cu noi. V-am introdus în Petrol City, în Caraiman, care este un oraș chiar super fain. Foarte multe verdeață aici în deșert. Dacă mai aveți un pic de timp și doriți să susțineți canalul meu, atunci mergeți pe site-ul berticiotila.ro, de unde puteți comanda produse super faine. Petrol nu puteți să beți din cană, că nu e sănătos, dar cafeluță da. Și mulțumim frumos pentru susținere. Ne vedem mâine într-un nou vlog. Mâine deja începem să urcăm spre munți. Nu se deschide? Se deschide! Deschide ușa creștină. Încă e Crăciunul departe, dar seara e aproape, așa că la revedere!